Candidatul comun din partea PPDA, PAS și PLDM a spus că programul său prevede dezvoltarea zonelor de odihnă din Chișinău. Pentru că avem nevoie de un mediu sănătos, pentru o viață sănătoasă. Pun accent pe sport, pun accent pe locurile de joacă, pun accent pe zonele de agrement. Este importantă dezvoltarea personală a copiilor încă de mici. Năstase și-a creat și un plan pe care să-l urmeze în cazul în care va ajunge primar. Îmi propun ca în fiecare sector al capitalei noastre să construiesc în primul an de activitate câte două terenuri de sport mixte. Și vom crea, de asemenea, politici de subvenționare directă sau indirectă la procurarea de abonamente la sălile de sport. El spune că toate acestea vor face parte dintr-un program municipal de promovare a modului sănătos de viață, inspirat din politicile implementate în orașele din Europa.